Salutare! Câți dintre voi știți ce este acela unmasat și cum se folosește? Despre acest subiect discutăm în această filmare, ce este unmasat, la ce folosește și mai ales cum îl folosim. Iar pe parcursul discuției vă voi da și niște ponturi care să țineți cont de ele. Masatul de ascuțit mai poartă denumirea pe la unii de pilă de ascuțit. Este un dispozitiv folosit din mai multe tipuri de materiale pentru ascuțirea tăișului la cuțite. Dar când zic ascuțirea, este cumva în ghilimele, în sensul că un anumit tip de material folosit la masate nu ascute nimic, ci doar realiniază tăișul. Dar le vom lua pe rând. Acesta este un masat, acestea de fapt, pentru că am mai multe exemple aici, este un dispozitiv care servește la ascuțirea cuțitului. Sunt din mai multe materiale, așa cum am zis, sunt făcute din diferite tipuri de metale, oțeluri, sunt masate diamantate și sunt masate ceramice. Fiecare are un rol precis și face ceva anume. Hai să începem cu cel metalic. În primul și în primul rând, masatul metalic nu ascute nimic. Singurul lucru care face masatul metalic este acela de a realinia tăișul. Închipuiți-vă că la un cuțit unde are două suprafețe, stânga și dreapta, care se întâlnesc într-un punct fix, ceea ce se numește tăișul, apexul cuțitului, în utilizarea cuțitului, acel tăiș devine fragil, este fragil și începe să se ducă într-o parte și în alta. Exact același lucru se întâmplă și la ascuțirea pe pietre sau mecanizată. La sfârșitul ascuțirii, tăișul se duce într-o parte și în cealaltă. Masatul metalic are rolul de a realinia acel tăiș care este strâmbat într-o parte în utilizare, într-o parte și în alta. Poate fi așa, poate fi așa. Și realinează acele două suprafețe într-un punct fix în care el devine reutilizabil, dar nu are puterea de a pili material, să ascută. Deci masatul metalic nu ascute, ci doar realinează tăișul. Problema este că în momentul când cuțitul a apucat să se tocească, acest instrument metalic este ineficient și în acel punct este necesară ascuțirea. După ascuțire, se poate folosi acest masat metalic, dar preferabil este în timpul utilizării, când simțiți că tăișul de la cuțitul vostru nu mai taie atât de eficient. Nu așteptați să se tocească cuțitul foarte tare, pentru că nu va mai face nimic masatul. Pontul numărul 1. De fapt, acesta a fost pontul numărul 1, că nu pilește masatul metalic, ci doar realinează tăișul. Pontul numărul 2 ar fi că acest masat metalic este eficient doar la oțelurile moi cu duritate de până la un maxim de 58-59 pe scara Rockwell HRC. Oțelurile de la acel prag de duritate în sus nu mai sunt eficiente pe acest masat, pentru că oțelul în sine este prea dur pentru acest instrument, astfel că nu mai face nimic. Evitați, dacă aveți cuțite de calitate scumpe cu durități înalte, evitați să folosiți masatul metalic pe ele, pentru că nu îi va face nimic, dimpotrivă veți strica tăișul. Acum, formele masatelor diferă. Pot fi rotunde cilindrice ca acesta, pot fi ovale, ceea ce eu nu am acum, pentru că în primul rând nu le recomand și apropo de asta, un alt pont ar fi dezvoltați-vă obiceiul de a folosi un strop de piele înaintea sau în defavoarea masatului, pentru că stropul de piele nu are aceeași putere de pilire și de a distruge tăișul cum poate să o facă masatul dacă nu știți ce faceți pe el. Lucru care vom discuta imediat după. Stropul de piele este mai eficient, nu strică tăișul decât dacă nu faci ceea ce trebuie, dar într-o mai mică măsură decât un masat ceramic, de exemplu, sau diamantat. Nu lăsați tăișul la cuțit să se tocească, folosiți-l mai des și veți prelungi durata de viață a tăișului. Formele am zis că pot fi cilindrice rotunde, pot fi ovale
și nu mai mi-amintesc dacă și alte forme, pentru că nu stau să le urmăresc foarte mult, deoarece nu prea mă ajută, nu le folosesc. Un alt pont ar fi, indiferent că este metalic, ceramic sau diamantat, recomandarea mea e să vă cumpărați unul de calitate. Acest masat este un este cumpărat, da, nici nu mai știu cât a fost, 10-15 lei. Este un masat foarte, foarte prost, este foarte moale, se strică imediat. Ele au niște striații. Pot fi de-a lungul de-a lungul bării metalice, niște striații paralele, sau mai sunt cum la cele ovale, au diferite forme de S-uri sau de romburi, nu mai știu exact, unde au rolul de a îndrepta acel tăiș, dar dacă este unul ieftin de proastă calitate, acesta mai mult va strica decât va face bine. Așa că din start îl scot din discuție și îl voi elimina. Și apropo de asta, dacă vă întrebați ce înseamnă ieftin, eu v-am zis asta costă undeva 10-15 lei, dar din punctul meu de vedere, orice masat de sub 100-150 de lei este un masat de proastă calitate. Este posibil să fie unele excepții, cum e și în cazul celor ceramice și diamantate. Din păcate, nu am făcut un studiu foarte amplu nici despre producători și nici despre care sunt aceia care fac calitate la preț mic. Așa că nu știu să vă îndrum în acest sens decât dacă faceți voi un studiu vostru propriu. Ideea este următoarea. Cele ieftine, efectiv, majoritatea dintre ele nu fac ceea ce trebuie. Am aici alte două exemple. Este un masat de la Zwilling Henkels Zollingen din Germania, unde l-am cumpărat din piață la second hand. Din păcate este foarte uzat și nu mai este atât de eficient ca unul nou. Astfel că l-am luat doar de dragul modelului și al mărcii, dar nu prea mai face ceea ce trebuie, din păcate. În schimb, aici am un masat metalic de la japonezi, l-am primit cadou. Nu am niciun fel de inscripție de producător pe el, doar țara Japonia. Însă fiind nou, pare a fi dintr-un oțel destul de bun. L-am testat și este foarte, foarte eficient. Mă bucur de acest cadou, deși, cum am zis, le evit și le folosesc foarte, foarte rar, însă la cuțitele mele mai proaste, mai ieftine din bucătărie, câteodată mai folosesc voi folosi pe acesta. Trecem la masatul diamantat, care din păcate eu nu l-am aici. Poate avea aceeași formă rotundă cilindrică, poate avea formă ovală. Preferabil este forma ovală, pentru că suprafața de contact a tăișului pe el este un pic mai mare decât cel rotund cilindric și este mai eficient. Dar eu nu am acel diamantat, în primul rând, pentru că este foarte scump și, în al doilea rând, încă o dată, nu prea le folosesc. Recomandarea mea și pontul următor este vis-a-vis de cel metalic. Pontul este următorul. Diamantat. Masatul diamantat, în primul și în primul rând, este foarte agresiv când pilește. Și apropo, singurele care pilesc material, oțel, sunt cele ceramice și cele diamantate. Cum am zis, nu cele metalice. Dar acel masat diamantat are, diamantul fiind foarte tare, mult mai tare decât oțelul, lasă un tăiș, nu doar ca agresiv, dar lasă niște zinți foarte, foarte mari și o bavură ca după ascuțire și este necesar să fie urmat cel diamantat de unul ceramic. Din acest punct de vedere, investiția este foarte costisitoare, pentru că masatele diamantate și cele ceramice sunt mult mai scumpe decât cele metalice, astfel că dacă ai un masat diamantat, recomandarea mea este fie să folosești un strop de piele după ce ai finisat tăișul pe un masat diamantat, fie dacă ai și unul ceramic sau vrei să-ți iei, după ce ai finisat tăișul pe unul diamantat, treci pe cel ceramic și eventual după aia pe stropul de piele dacă îl mai ai și pe ăla. Va trebui să mă credeți pe cuvânt, cel diamantat lasă un tăiș foarte agresiv, o bavură foarte, foarte mare, care este posibil să vă ajungă în mâncare, în produs atunci când tăiați în utilizare și nu este de dorit. Tocmai de aia este recomandat să fie urmat de cel ceramic, plus că, repet, zinții sunt foarte agresivi și nu sunt tocmai potriviți pentru tăiere. Deși el taie foarte bine după ce l-ai finisat,
dar retenția lui este mult mai slabă decât după ce îl finisesc pe unul ceramic. Și cele două tipuri de masate ceramice, diamantate și da, ceramic și diamantat, se poate utiliza pe orice tip de cuțit, fie el slab calitativ, fie înalt calitativ, dar este pretabil, evident, pentru cele mai mult, pentru cele din oțelul dure, cele scumpe, de calitate, pentru că, așa cum am zis, ele pilesc într-adevăr material și atunci este mai pretabil pentru un oțel foarte bun calitativ. Dar recomandarea mea este să evitați masatul diamantat și să vă rezumați la cel ceramic. Bun, vom trece acum la masatul ceramic și am un exemplu aici pentru voi, un masat care l-am achiziționat recent, este nou. Și așa cum am zis, este foarte eficient în pilire, însă are o granulație foarte fină. De regulă ele sunt între 1500-2000 și 3000 ca și granulație, adică sunt foarte fine ca și unele pietre de ascuțit. Din nou, recomandarea este nu așteptați ca tăișul cuțitului să se tocească de tot, pentru că este prea fin ca să poți să ascuți efectiv un cuțit foarte, foarte, foarte tocit, mai ales dacă ai ciobituri și necesită reparații în tăiș. Așa că, la fel ca și cel metalic, îl folosiți pentru finisarea și mentenanța tăișului și nu pentru ascuțire. Revin un pic la discuția de cel metalic, pentru că am uitat să menționez. Acest tip de masat metalic este pretabil mai mult pentru cei care lucrează în industria de procesare a cărnii, în măcelării și așa mai departe, unde în general se folosesc oțeluri mai slabe până la mediu calitativ și pentru că nu au timp efectiv să ascută, în acel caz sunt mult mai eficiente pentru că e nevoie de rapiditate și nu ai timp să stai și atunci acel metalic este favorabil. Din păcate, una din situațiile cu care se confruntă mulți, și ăsta este un alt punct, este faptul că atunci când, după foarte multe utilizări pe tăiș, în general se va forma o curbură, o burtă, aici în zona călcăii, undeva în zona asta, de la multiplele utilizări, pentru că oamenii au tendința de a pune presiune mai mare exact aici când încep să tragă tăișul pe masat. Presiunea cu care apasă este mai mare aici la călcâi, după care mai ușor și se va forma o burtă. Țineți cont de acest aspect, că inevitabil atunci când îl folosești în felul ăsta de foarte multe ori, atunci când vrei să tai pe un tocător, când ajunge să creezi acea burtă, lama nu mai intră în contact cum trebuie pe tocător, astfel că ai o situație și va trebui remediată prin reparație și ascuțire. Bun. La fel, cel ceramic, nu așteptați să vi se tocească, folosiți pentru mentenanța tăișului. Am zis că are o granulație de între 1500 și 3000, este o granulație fină care asigură o tăietură foarte fină atunci când tai. Hai să vorbim un pic de prețuri. Aici va fi o problemă la achiziție. Deși sunt puține excepții, am discutat cu cineva care le comercializează și mi-a zis în felul următor. Sunt foarte puțini producători de masate ceramice și din păcate ajungi să dai pe același tip de produs de 3, 4 sau de 5 ori prețul mai mare doar pentru simplu fapt că este rebranduit de alt comerciant. Poate este schimbat un pic forma mânerului, este o altă denumire, în schimb este același produs, dar este la un preț de 2, 3, 4 sau de 5 ori mai mare. Astfel că puteți găsi unele masate ceramice, la fel ca și cele diamantate, la prețuri de 80, 100, 130, 150 de euro, doar pentru că are denumirea unui brand foarte mediatizat și foarte comercial. Excepțiile sunt puține, sunt unii care fac sau le comercializează direct de la producătorul care le face, dar sunt mai puțin cunoscuți și sunt la niște prețuri mai accesibile. Spre exemplu, acesta este undeva în zona de 25-30 de euro, adică undeva la 150 de lei, plus transport, evident de unde îl iei și dacă plătești taxe vamale sau nu, dacă e din afara Europei. Este branduit de comerciantul care îl vinde și este mult mai accesibil, face același lucru exact ca acela de 100 sau de 150 de euro. Este rotund cilindric și vreau să vă pun în vedere o diferență. Acesta, apropo, este tot un masat ceramic,
este un pic mai, nu atât de fin ca ăsta, deci este undeva pe la un 1500, maxim 2000 granulație. Este confecționat de către un meșter, nimic deosebit la el, nici nu trebuie să fie deosebit, pentru că singurul lucru care mă interesează este să pilesc și să finisez tăișul, nu mă interesează mânerul, nu mă interesează finisajele, că oricum va face același lucru. Așa că este perfect așa cum e, din fericire este și mai gros. Și o diferență care, un alt punct care vreau să vi-l dau, observați că acesta este mai negru față de acesta care e nou. La fel va ajunge și ăsta, pentru că imediat după primele finisări pe tăiș, el se înnegrește, se încarcă de pilitură și în acel moment devine mai puțin eficient decât atunci când este curat. Cum puteți, de fapt, de evitat, nu aveți cum să evitați acest lucru, dar ce trebuie să faceți este să curățați această suprafață. Nu am stat să studiez foarte mult în ce feluri și cu ce anume puteți curăța foarte, foarte eficient și bine, va trebui să căutați voi metode, dar o recomandare care pot să vă fac, și deși nu mi-am găsit instrumentul înainte de filmare, vorbesc de o radieră. Cu o radieră se poate curăța foarte eficient suprafața, dar eu voi încerca cu un cauciuc, am un banal suport de lingură aici, din cauciuc, și am să încerc să vă arăt. De exemplu, în zona asta unde este mai negru, să curăț puțin și să vedem dacă are vreun efect. În speranța că se vede și pe cameră, s-a mai curățat, nu în totalitate, va trebui să insist mai mult, însă, dacă vedeți, s-a luat negreala pe acest cauciuc, deci totuși este cât de cât eficient, se curăță, dar va trebui să insistați ceva mai mult. Prin urmare, asta este una din metodele care le puteți folosi pentru a-l curăța. Bun, acum hai să trecem la partea de cum folosim un masat eficient. Am să-l iau pe cel metalic, doar ca să mă joc un pic cu el, de dragul de a vă arăta. Și acum, poate, mulți dintre voi poate ați văzut prin tot felul de reclame cu bucătari și emisiuni TV și așa mai departe, oameni bucătari care ați văzut că fac așa. Se joacă pur și simplu cu ăsta, nu faceți așa ceva. În momentul când ați făcut așa ceva, pur și simplu ați stricat aici. Eu am exagerat un pic, am și lovit. Dar ați văzut că ei, în general, fac așa, fie fac așa, fie mai rapid, în funcție de îndemânarea fiecăruia, da? Și ce se întâmplă este, loviți tăișul de acest instrument, se tocește și nu mai e cale de întoarcere decât să îl ascuțiți. Într-adevăr, bucătarii și măcelarii care au o experiență de utilizare de ani de zile, au o mână formată și pot să fac aceste treceri mult mai repede. Din păcate, în graba lor, exact lucru care l-am menționat mai devreme, au tendința de a pune presiune mai mare la călcâi când încep să tragă și atunci se formează acea burtă după multiple utilizări. Eu am să vă dau două exemple de cum le puteți utiliza ca să fie eficient și nu trebuie să vă grăbiți sub nicio formă. Mai trebuie să punctez încă ceva însă. La fel ca și în ascuțire, indiferent că e manuală pe pietre, la fel ca și pe metoda mecanizată, masatul sau trecerea lamei a tăișului pe masat se face la același unghi la care a fost ascuțit cuțitul. Lucru care este posibil ca majoritatea dintre voi să nu știți la ce unghi este ascuțit un cuțit. Acum, doar așa ca referință, dacă vorbim de oțelurile moi, cuțitele generale de bucătărie, majoritatea sunt ascuțite la unghiuri de între 20, 22,5, 25. Ca idee, ca să găsiți unghiul de ascuțire, să știți cum să-l trageți tăișul pe acest cuțit, cum am mai zis și în filmările cu ascuțirea, puteți găsi acel unghi de ascuțire, fie dacă aveți o bucată de lemn,
Am să iau ca exemplu această bucată de hârtie. E valabilă și pentru partea de strop de piele, dar hai să facem în felul următor. Să presupunem că aveți, deși am arătat asta pe piatra de ascuțit, în schimb, cel ceramic, fiind o granulație fină, este foarte dificil să găsiți unghiul prin metoda care vă arăt acum, dar dacă aveți o piatră de ascuțit cu granulație mai mare de 800, de 600, de 400, va fi mult mai ușor să găsiți unghiul de ascuțire, sau dacă nu, luați pur și simplu o bucată de lemn, așezați plat cuțitul pe acel lemn sau pe piatra de ascuțit, trageți către voi ridicând ușor de coamă și în momentul când agață, ăla este unghiul la care a fost ascuțit cuțitul. Din păcate, pe masatul ceramic sau pe cel metalic nu puteți face asta decât eventual pe cel diamantat, că este mai grosier. Pe masatul ceramic, când faceți asta, nu se va opri pentru că este mult mai fin și nu trebuie să apăsați foarte tare. Astfel că de-aia v-am arătat acea metodă. Sau o altă metodă simplă este acela de a îl pune perpendicular pe la 90 de grade pe masat. Reduceți la jumate din unghi, avem un 45 din 90 și mai reduceți jumate, avem un 22 și ceva undeva acolo. Puteți să lăsați un pic mai jos, puteți să rămâneți acolo. Și în acel moment puteți trage tăișul pe masat pe ambele suprafețe ale tăișului, pe stânga și pe dreapta. Prima recomandare a mea este să faceți în felul următor. Așezați în felul ăsta, țineți de mânere și l-așezați pe o suprafață care nu alunecă masatul și este cea mai bună metodă de a ascuți un cuțit din două motive. În primul rând, când duci tăișul în jos, nu tai pe nimeni, nu riști să rănești pe nimeni, nici pe tine. Și în al doilea rând, vezi foarte, foarte bine unghiul care trebuie să-l păstrezi constant când faci trecerea tăișului pe masat, pe ambele părți. Nu trebuie să te grăbești, nu trebuie să apeși cu presiune foarte mare, lasă abrazivul să lucreze și în felul ăsta vezi și unghiul la care tragi lama pe tăișul pe masat, îl și poți păstra foarte echilibrat și constant, fără să ai devieri de mână. O altă metodă care o practic și o, dacă este mai ușor, puteți ține la fel în mână în felul ăsta și dacă v-ați găsit unghiul de ascuțire, începeți să trageți lama ușor și plecați din partea asta la altă pe partea stângă. Da? Repet, nu faceți acele mișcări haotice ce vedeți în reclamele TV și în diversele emisiuni, pentru că nu veți face ceea ce trebuie. Ce este foarte, foarte important ca la orice ascuțire este să păstrați acel unghi constant fără să aveți fluctuații din încheietura mâinii și faceți trecerile complete de la călcâi înspre vârf și nu apăsați cu presiune foarte mare. Repet, este o mentenanță a tăișului, el nu trebuie să fie încă tocit, astfel că tot ce facem este să finisăm un pic tăișul și după care să-l utilizăm. Bun, din nou, a treia variantă, dacă o preferați, așa cum vedeți și pe la TV, este tot așa să-l țineți masatul în mână și să faceți trecerile așa. Nu vă grăbiți, dacă vă grăbiți, veți mișca din mână, nu veți păstra unghiul constant, probabil. Nu veți face trecerile pe întreaga lungime a tăișului de la călcâi la vârf și se va ascuți doar pe alocuri și doar vă veți frustra pentru că nu va ieși ce trebuie. Așa că țineți cont de acești pași, de aceste ponturi și după ce ați terminat, evident, repet încă o dată, dacă aveți un strop de piele, puteți finisa și pe stropul de piele după masat. Cel mai important este să debavurați bine tăișul și este gata de utilizare. Aveam aici un cuțit la care vreau să îl bag în discuție pentru că este un cuțit dintr-un oțel foarte dur
dar nu am curajul să-l bag pe niciuna din ele, deși, de fapt, nu că nu am curajul. El este ascuțit și nu este necesar să fac asta pe cel ceramic. Ce vreau să zic este că este un exemplu de cuțit de calitate dintr-un oțel foarte dur, în care nu va face nimic masatul metalic. Dar nu îl voi băga pentru că nu vreau să stric tăișul. Este un cuțit foarte frumos și foarte bun și scump și nu are rost pentru că pur și simplu voi strica tăișul pe acest masat metalic. Așa că țineți cont de ceea ce s-a zis aici și în speranța că vă ajută cu ceva, succes în achiziție și utilizarea lor. Dar revenind la zona de preț, repet, nu am făcut un studiu foarte amplu. Din păcate va trebui să descoperiți singuri dacă și care sunt acei producători care fac aceste masate ceramice mai ieftine și, prin urmare, decizia vă aparține ce anume vă cumpărați și la ce preț. Este posibil, nu știu încă, mă gândesc dacă într-un viitor apropiat voi introduce la vânzare acest masat. Apropo, are pe spate instrucțiuni și de utilizare despre cum să-l țineți, la ce unghi să-l ascuțiți și cam câte treceri. Vis-a-vis de câte treceri, că poate vă întrebați cam câte treceri ar trebui să facem. Din punctul meu de vedere, dacă este întotdeauna influențabil cât de mult s-a utilizat cuțitul și în ce stadiu este tăișul. Deci nu este o chestie fixă. Eu vă pot recomanda să faceți cel puțin 6 treceri pe fiecare parte. Cel puțin 6. La o presiune foarte, foarte scăzută și după ce ați făcut asta, debavurați pe, fie pe un carton, fie pe un strop de piele, tăiați și vedeți dacă s-a schimbat ceva. Dacă nu, mai insistați un pic. Dacă nu se schimbă ceva, înseamnă că tăișul s-a tocit foarte mult în prealabil și deja masatul nu mai este eficient pentru că este granulație foarte fină și în cazul ăla vă trebuie ascuțire efectivă pe o altă piatră de granulație. Așa că spor la utilizare și spor la achiziții.